Regele Midas era un stăpânitor bun la suflet iar supușii lui trăiau fericiți sub oblăduirea sa. Într-o bună zi, aflându-se la plimbare prin grădina castelului, regele văzu un bătrân adormit la umbra unui copac. Ar fi putut să cheme numai decât străjile și să-l arunce pe nefericit în temniță. Regelui însă îi se făcu milă de omul acela ostenit, așa că nu puse să fie pedepsit. Din senin, lângă măria sa, apăru o zână. Pentru că ai o inimă așa de milostivă, spuse zâna, am să îți îndeplinesc o dorință. Regele căzu pe gânduri și după o vreme îi zise, aș vrea zână bună ca orice ating să se prefacă în aur. Zâna a rostit câteva cuvinte magice, iar când Midas atinse niște flori din preajmă, acestea se preschimbară în flori de aur. Regele își încercă puterile cele noi și cu statuile, prefăcându-le și pe acestea în statui de aur. Și la fel se petrecură lucrurile și cu copacii. Numai că, după atâta prefăcut în aur în stânga și în dreapta, regelui Midas i se făcu foame. Așa că intră în castel cu gând să guste câte ceva din bunătățile aflate pe masă. Și ce să vezi? mâncarea pe care punea mâna și băutura pe care o ducea la gură se prefăceau toate în aur. Acum regele era supărat nevoie mare, lichnit de foame și însetat. Cum să mai mănânce el acum și cum să-și astâmpere setea? Tocmai când își deplângea soarta, apăru fiica lui. Copila alergă bucuroasă spre el, cu gând să-l îmbrățișeze. În zadar încercă regele să o oprească cum o atinse, fiica lui se prefăcu în statuie de aur. Midas era deznădăjduit, merse în grădină și o chemă pe zână, care nu se lăsă prea mult așteptată. De cum se vii, regele o rugă din tot sufletul, te implor, zână bună, fă ce știi tu și ia înapoi darul atingerii de aur pe care mi l-ai dat, fă să fiu iarăși precum am fost. Zânei i se făcu milă de el, și îi ascultă rugămintea. Rosti cuvintele magice și îl preschimbă pe Mida în regele de odinioară, cel fără de puterea de a transforma tot ce atingea în aur. Regele era din nou fericit, dar cea mai mare bucurie a fost atunci când și-a putut îmbrățișa din nou fiica cea dragă.